Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii aprilie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 5 aprilie. Inclusiv așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, trebuie să le mulțumesc celor care sunteți aici și care mă susțineți, mă apreciați prin intermediul comentariilor, prin gesturilor de apreciere și prin gândurilor voastre bune care se îndreaptă către mine, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, bun venit și în urma acestei lecturi, dacă realizați că ați rezonat, că v-a plăcut, că poate mesajele v-au adus ghidare, eu vă invit oricum cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul desigur sunt gratuite, dar unicul lucru important este decât dorința și plăcerea fiecăruia dintre voi. Haideți să vedem care este energia, dragilor mei, din Vărsător în perioada 1-5 aprilie. Energia voastră, ia să vedem care este. Opa! Ce interesant, avem numărul 9 și avem magia lui Colin, druidei Colin. Atenție, secrete și griji. Haideți să analizăm un pic, cel puțin din punct de vedere al cifrei. Avem numărul 9, care poate să aibă o importanță pentru unii dintre voi. Dar 9, să știți că reprezintă arhetipul celui care închide și este guvernat de către Marte. Deci o energie puternică yang. Ce îmi spune mie? Asta îmi spune că sunteți mai energici, sunteți mai motivați și veți acționa probabil într-un mod mult mai dur atunci când vă loviți de anumite provocări, de anumite, nu știu, obstacole. Aveți inițiativă, aveți curaj, sunteți mai impulsivi, apare ambiția, apare acel mecanism de apărare și poate acel instinct de supraviețuire, de ce nu? Există voință și există și tendința de a acționa în forță. Cât privește așa mesajul în sine, cartea în sine, aveți grijă cu cine vorbiți. Pentru că și felul în care o faceți, maniera în care o faceți, pentru că asta poate transforma apariția voastră în fața altora. Cumva, aici este avertismentul, secretele, grijile, îngrijorarea. Este mai mult, cum să spun eu, un avertisment pe care chiar ar trebui să-l luați în calcul, pentru că aveți o energie brută, masculină, de acțiune, dar în același timp, totuși aveți grijă cu cine vorbiți, felul în care dialogați, pentru că asta poate să vă afecteze și chiar să începeți să vă îngrijorați. Aparte de acest lucru, poate că unii dintre voi în această perioadă simțiți nevoia de o schimbare. O schimbare poate în garderoba voastră, o schimbare poate în look-ul vostru, chiar mai ales pentru doamne și nu numai, până la urmă, vă gândiți, nu știu, să vă schimbați un pic aspectul, să vă vopsiți părul, să vă luați alte haine, să faceți o schimbare radicală în ideea de a șoca. Adică e așa de mare energia asta încât parcă aveți nevoie să o arătați în exterior, într-un anume fel. Bun, haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 1-5 aprilie.
Magia lui Coughlan, druida Coughlan, eu mai degrabă îi spune magia druizilor. Magia druizilor care în permanență, să știți că aveau foarte mare grijă de lucrurile lor, cum să spun eu, care trebuiau să rămână secrete și care se perpetuau de la o generație la alta și numai la anumite persoane. Și aici și voi trebuie să aveți grijă. Cui spuneți ce spuneți? Da, de asta am spus că e mai mult o energie de avertisment. Fiți poate un pic mai reținuți în ceea ce privește secretele voastre, planurile voastre de suflet. Pentru că nu se știe cine le ascultă. Haideți să vedem. Avem un paj de bâte, avem pusnicul și un 8 de bâte. Lucrurile se vor desfășura destul de rapid. Haideți să luăm cu început. Avem zodii de foc. Era și cazul, nu? Avem deja un Marte, reprezintă Berbecul, apropo. Marte guvernează Berbecul, dar putem avea desigur și alte zodii de foc, Leu sau Săgetător. Acum, poate voi vă regăsiți cu aceste zodii de foc prin ascendent, lună, Venus. Acest paj de bâte mi-mi vorbește de o veste care pe voi, așa pe general, care e posibil să vă pună un pic pe gânduri. Și după ce vă gândiți voi foarte bine, așa, nu pentru multă vreme, dar aveți nevoie de informații, aveți nevoie să culegeți aceste informații, se pare că veți acționa foarte rapid. Și acum, haideți să le dezbatem un pic pe plan profesional. Acest paj de bâte e un moment de început pentru voi, orică vă vine vreo idee nouă, orică vreți să începeți un mic proiect, da, nu știu, că inițiați vreun blog, vreun magazin online, da, aveți această energie curioasă, energică, dornică, să învețe ceva, să experimenteze ceva nou sau să faceți o descoperire, să zicem așa, în domeniul ăsta profesional. Dar pentru asta, desigur, este nevoie, aici avem zodia Fecioară, apropo, poate rezonează cu voi, avem pusnicul. Pusnicul care spune, domne, vei petrece timp. Cum? Analizând, planificând, înainte de a lua o decizie. Încerci să studiezi toate detaliile unui proiect și bine faci. Înainte de a prefera, înainte de a, cum să spune, de a te implica. Prefer oarecum, mai bine analizez eu cum trebuie și abia pe urmă mă arunc. Unii dintre voi care veți încerca să învățați singurei, să fiți autodidacți sau printr-un mentorat așa discret să faceți niște cursuri online, să căutați niște documentări, niște informații sau chiar să consultați anumiți experți. Și în felul acesta, în urma acestor cercetări, să luați deciziile aferente. Optul de bâte. Optul de bâte vine cu o mișcare rapidă. Proiecte care se mișcă rapid pe plan profesional, schimbări rapide, vești importante, posibil chiar și aprobări rapide, legate poate de un job, de un plan, da? De o decizie neașteptată care vine în viața voastră și e legată de muncă, e legată de cariera profesională și care vă cam împinge așa să acționați destul de repede sau să vă adaptați destul de repede la situații foarte dinamice, la un teren foarte mișcător. Chiar puteți avea șansa să colaborați sau să vă extindeți brusc, dar desigur asta cere și o alegere într-un interval scurt de timp. Dacă vorbim de bănuți, la bănuți puteți avea, să zicem așa, un posibil venit, dar nu este wow, ca să zic așa. Că reușiți, poate, nu știu, să vindeți ceva produse făcute de voi sau să reușiți să vă lansați, nu? Cu un curs online sau, nu știu, să explorați voi tot felul de idei care să vă poată aduce câștiguri pe termen scurt.
De asemenea și pusnicul pe partea asta banilor vine cu o decizie financiară, dar, cum am mai spus, după o analiză. Și după ce voi veți compara informațiile, veți verifica ce riscuri sunt înainte să investiți. De ce? Pentru că există înclinația aia de a face totul sigur și este foarte bine că este așa. Optul de bâte pe partea banilor îmi spune, e adevărat, de un posibil venit care vine destul de rapid sau să trebuiască să plătiți ceva legat de un plan, de un proiect, de vreo colaborare, să cheltuiți ceva bănuți, dar care la rândul lor să-ți aducă și un câștig imediat. Știi cum e? Trebuie să plătești ceva ca să pui ceva în funcțiune, ca la urmă să-ți aducă poate să zicem de 2 ori suma pe care tu ai investit-o, ceva de genul ăsta. Sau, nu știu, să trebuiască să luați o decizie rapidă pentru a profita de șansa de a obține niște bănuți. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, cei care vă aflați într-o relație, aș spune că sunteți destul de entuziaști, chiar spontane, spune, în relație și e posibil să primiți așa mici surprize sau să vă faceți între voi, să vă transmiteți așa mesaje pline de energie, vreți poate să petreceți un pic mai mult timp împreună, sunteți mai jucăuși așa și mai plini de idei creative, să spunem, pe partea asta relațională. Pusnicul de data aceasta vine cu tot acest timp în care voi totuși joacă, dar voi veți analiza destul de bine relația, veți înțelege multe lucruri vis-a-vis de partenerul vostru, veți avea chiar discuții profunde sau veți gândi foarte atent, mai ales dacă vă gândiți să luați o decizie majoră care ține de relația voastră. Eu aș spune că optul ăsta de bâte, să știți că nu știu cât timp mult veți avea, pentru că situațiile astea dinamice, evenimente neașteptate sau chiar vești pot schimba un pic ritmul ăsta al relației. Posibil să primiți o invitație așa pe nepusă masă la vreun eveniment, mergeți împreună, sau o schimbare de plan pe care v-ați făcut-o împreună. Așa că fiți flexibili și adaptați-vă. Cei care sunteți singuri, voi sunteți deschiși, curioși, aveți așa o energie care atrage oameni noi și aș spune că tocmai această stare de energie pe care o aveți chiar vă poate favoriza, să spunem, anumite întâlniri total neplanificate pe la evenimente sociale, unde ori puteți întâlni o energie, să știți, căreia nu prea place totuși aglomerația, aș spune, destul de rezervată, dar nu știu, poate sau nu să aibă legătură cu zodia Fecioară, dar să știți că vă va ajuta oarecum și pe voi să vă clarificați într-un fel cam ce vreți de la o relație. Este cineva care poate caută nevoia de spațiu, dar și nevoia de înțelegere reciprocă. Lucrurile se vor desfășura destul de rapid cu optul de bâte. De ce? Pentru că chiar dacă nu vă așteptați, există totuși șansa așa unei întâlniri rapide sau unei experiențe foarte rapide, care poate avea loc, cum am mai spus, ori la un eveniment, ori la o întâlnire total neașteptată. Așa că depinde de voi dacă veți profita de această dinamică socială și să interacționați totuși la modul practic cu această energie sau cu o energie nouă. Dragii mei dragi, surpriza pentru voi în această perioadă, un 5 de monede. Și nu trebuie să vă speriați, pentru că acest 5 de monede poate să vină și cu
o sugestie, o avertizare, da? De care voi depinde dacă v-ați reține cont sau nu. Cinciul de monede îmi vorbește de anumite provocări care pot veni, clar, în prima fază pe parte materială. Asta ce înseamnă? Înseamnă că pot apărea anumite dificultăți sau cheltuieli neașteptate, că vine vreo factură la care nu v-ați așteptat, că îți lipsesc anumiți bani într-un moment în care tu chiar aveai nevoie. Nu trebuie sunt temporare. Și nu ezitați să cereți sprijin. Asta dacă vorbim de partea bănească. Dacă vorbim de partea profesională, să știți că de asemenea pot apărea tot felul de obstacole, că e la locul de muncă, că e la vreun proiect, care vezi tu că parcă se cam întârzie, sau că nu ai resurse suficiente și nu câștigi suficient și asta poate să ducă la tot felul de conflicte cu colegi, cu superiori, cu colaboratori, da? Cumva trebuie să gestionați aceste situații într-un mod, cum să zic eu, într-un mod inteligent. Nu vă lăsați purtați de frustrări sau de să vă simțiți, domne, gata, nu mai am nicio speranță și să vă lăsați așa copleșiți, să renunțați prea ușor, pentru că astea sunt perioade temporare. De asemenea, dacă vorbim de partea asta amoroasă, mare grijă, nu începeți certuri legate de bani și nici chiar legate de faptul că cumva vi se pare sau îi se pare celuilalt, domne, dar știi, sarcinile astea nu sunt împărțite egal. Pentru că, de fapt, toate aceste lucruri ies în evidență nu neapărat din cauza voastră, ci din cauza dificultăților venite din exterior. Așa că e o perioadă în care e bine poate să învățați un pic cooperarea, sprijinul reciproc, mai ales în momente dificile, în momente grele. Iar cei singurei, posibil în această perioadă să simțiți oarecum lipsa sprijinului sau să aveți așa o dificultate în care nu știți cum să gestionați anumite provocări la nivel sentimental înainte de a vă implica într-o relație. Nu știu, poate că sunteți prea temători, prea defensivi când cineva încearcă să se apropie emoțional de voi și voi simțiți asta atât de puternic încât vă izolați. Și există riscul să vă izolați prea mult, da? Și să pierdeți chiar lucruri bune. Haideți să vedem acum și ce mesaj angelic am pentru voi, dragilor din Vărsător, în perioada 1-5 aprilie. Care este mesajul pentru dragii mei din Vărsător? Un mesaj pentru dragii mei din Vărsător. Ia să vedem. Și l avem pe Omael. Ai răbdare, spune Omael. Azi, atenția ta ar trebui să fie pe a produce și a crea. Interesant, nu? Deci atenția voastră trebuie să fie focusată sau ar trebui să fie focusată pe a produce și pe a crea. Foarte interesant că totuși ne vorbește de răbdare. Ne vorbește de răbdare și de ideea asta de
de a nu, cum să spun, totuși de a nu acționa impulsiv, pentru că am văzut acțiunea și impulsul pe care îl dă Marte. Nu grăbiți lucrurile. Nu grăbiți lucrurile, încercați să vă păstrați calmă, încercați să vă păstrați totuși impulsivitatea. Dragii mei, eu cred că mesajul profund, pentru că nu e atât de simplu pe cât pare, mesajul pentru voi este să aveți răbdare, dar nu o răbdare în care pur și simplu să stați, să așteptați să vă pice, ci una activă. În sensul în care să vă concentrați pe ceea ce puteți construi, pe ceea ce voi puteți crea în viața voastră. Pentru că știți cum e, pas cu pas, lucrurile se vor așeza exact așa cum trebuie. Acesta cred că este de fapt mesajul important pentru voi, dragilor, din Vărsător pentru această perioadă. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și să lăsați pacea, liniștea, lumina și credința să vă însoțească la fiecare pas.